Bună ziua și bine v-am găsit! Eu o să vă arăt acum mai multe feluri cum să fluierați. Nu știu chiar câte dau să le număr. Unul așa. Și o să vă arăt cum am făcut. Uite așa. Dar nu de tot, uite. Aha. Și suflați. Uitați, acum încerc eu. Nu o să vă iasă de prima, dar o să vă iasă. Cât de curând. Acum cu deșetele astea vine ceva de râs, dar uite. Tot la fel în modul ăla să limba. Și cu astea, pot cu toate degetele și cu astea. Așa? Și cu astea mici. Deci, dar în felul ăla cum vă arăt cu limba așa. Aha. Și în felul ăsta, dar nu prea mi iese, să e greu. Da, nu-mi iese. Hai că mi-a ieșit. Da, nu mai iese. Oho, mi-a ieșit tare, ați văzut, da? Deci, cu toate degetele și plus așa. Dacă v-a plăcut videoclipul, subscribe, like și stai să vedeți dacă mi iese și așa, să vedem. Mi-a ieșit! Deci îmi pare bine, așa, și subscribe, like, vă rog frumos, tare.